Bună, mă numesc Paul Harrison, sunt distribuitor independent cu Green Food Global și fac parte dintr-o echipă Green Earth Dream Team, o echipă de antreprenori care vă oferă posibilitatea să faceți această afacere. Astăzi am deosebită plăcere să vă arăt acest film în care domnul Jerry Lang ne vorbește despre experimentul care l-a făcut în laboratorul lui în Texas, în America. Așa cum vedeți pe ecran, Jerry Lang este un geniu în camere de combustie și este cunoscut pe tot globul. Și domnul Lang a efectuat o verificare independentă a produsului nostru EnviroTabs. Îl veți putea auzi personal povestind despre verificările făcute și, cel mai important, veți auzi despre rezultatele produsului. Sub acest video aveți un link care, dacă apăsați pe el, puteți downloada raportul în format PDF. Sper să vă placă acest video, care nu este un video de promovare pentru a face reclamă. Este doar un interviu instant în care Jerry vorbește deschis și sincer, cum vorbesc și eu la această cameră video, și cred, din punct de vedere personal, fără îndoială, are credibilitate. Bucurați-vă de acest film și ne vedem în curând. Mă aflu în camera de testare a laboratorului meu de testare auto și, după cum observați, este computerizat cu 4 dinamometre pe care vi le voi arăta în minutul următor. Am experiență de afaceri în camere de ardere de aproximativ de 50 de ani și am fost întrebat să verific produsul EnviroTabs de la Green Food Global. De obicei sunt sceptic cu privire la orice produs care spune că mărește eficiența automobilelor sau oricărui alte vehicule, dar cu aproximativ 6 sau 7 ani în urmă am întâlnit un produs care spunea că folosește ingrediente catalitice și, înainte să verific fizic EnviroTabs, am trimis EnviroTabs la analize să mă asigur că conține ingrediente adecvate, ceea ce s-a și dovedit. Așa că am acceptat să-l verific. Inițial, testul a fost simulat vizual computerizat cu numărul de înregistrare J1321. J1321 este testul acceptat pentru utilizare în industria comercială pentru a controla orice dispozitiv care se folosește pe vehiculele comerciale pentru a spori eficiența și creșterea kilometrajului. Este o verificare standard care se folosește. Se implică câteva vehicule controlate de un alt vehicul de testare, folosind aceeași funcționare, care este un test foarte scump, și noi ne aflăm într-un laborator care simulează verificările și noi putem controla toți acești diametri care au aceeași sarcină corespunzătoare fiecare, fie motorul de testare, fie motoarele controlate. Așa am verificat EnviroTabs la prima verificare, iar după aceea am făcut alte verificări care le vom discuta mai târziu. Verificarea pe care am făcut-o J1321 s-a cunoscut o diferență semnificativă în creșterea kilometrilor. Dar, totodată, nici nu s-a arătat ceea ce am întâlnit în alte experiențe pe care le-am avut în testarea altor ingrediente, altor chimicale pe care le-am testat în trecut. De aceea am fost puțin sceptic de acest produs și acesta este motivul de ce m-am hotărât să fac câteva verificări mai amănunțite. Acum o să ieșim în curte, acolo unde să vă arăt motoarele pe care le-am folosit și dinamometrele laboratorului. Asta este motorul de control care, după cum observați, este computerizat și, de asemenea, vom ieși afară să-l vedem și de afară. Iar acesta a fost motorul pe care l-am tratat cu produsul EnviroTabs și, în acest fel, am avut oportunitatea să comparăm ceea ce produsul EnviroTabs a făcut la motor comparativ cu motorul de control. Mai exact, haideți până afară să vă arăt motoarele. Cam așa arată dinamometrele din partea cealaltă, care de fapt vă arată motorul. Nu vă mai arăt celelalte, dar le puteți filma. După cum puteți observa, sunt 4 laboratoare. Echipament de injectare. Pentru că injectoarele motoarelor diferă de la un motor la altul, combustibilul trebuie să treacă prin acest aparat
care reglează injectoarele să alimenteze combustibil uniform la toate motoarele. Aici avem o mașină unică care ne ajută să facem acest lucru și în felul acesta toate motoarele sunt alimentate cu aceeași cantitate de combustibil. Doresc să menționez că dinamometrele sunt conectate la motoare, iar motoarele să funcționeze în continuu am folosit o sarcină electrică și este un răcitor de apă de tip dinamic cu o sarcină electrică și putem simulta o viteză de 60 de mile pe oră timp de o oră și jumătate. După ce am făcut testul J1321, pentru că simțeam că vom obține un rezultat mai bun conducând pe șosea, am verificat pe șosea și am simulat cum urcam un deal sau coboram o vale, pentru că am observat o creștere a puterii motorului între 4 și 6%, am realizat că de fapt când conduci cu adevărat acei cai putere poate aduce beneficii mai mari în creșterea kilometrilor din cauza că ai viteză tot timpul și ai un flux de curgere și din cauza greutății mașinii. Aici a fost doar o verificare într-un laborator, mai exact un test de servici, unde am observat o îmbunătățire a kilometrilor între 7 și 10% folosind testul J1321, iar pe șosea am remarcat o creștere eficientă a kilometrului de 15%. Nu prea multă lume o să aibă ocazia să vadă așa ceva și sunt sigur de asta. Acesta este un produs bun, are ingrediente bune, iar Green Food Global este o companie bună și este cel mai bun produs pe care l-am văzut până acum și funcționează foarte bine.